Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la știrile TV Giugiu. Iată mai întâi pe scurt principalele subiecte ale acestei ediții. Un tir a făcut 3 victime după ce a acroșat un autoturism pe DN5. Tribunalul Giugiu a avut astăzi porțile deschise pentru toată lumea. Tot mai mulți giugiuveni se decid să se înscrie în PNL. În curând pădurile vor fi păzite de o poliție înființată special în acest scop. Marius Șumudică nu mai pleacă de la Astra Giugiu. Un accident ce s-a soldat cu 3 victime s-a produs aseară pe drumul național 5 Giugiu-București. Șoferul unui tir în vârstă de 45 de ani nu s-a asigurat la schimbarea direcției de mers și a acroșat un autoturism. În urma impactului, șoferul autoturismului s-a lovit frontal de un stâlp. Ieri seara, în jurul orei 17 pe drumul național 5, în afara localității Daia, un șofer de 45 de ani, cetățean bulgar, a provocat un accident rutier ce putea să se termine tragic. Acesta nu s-a asigurat la schimbarea direcției de mers și a acroșat un autoturism care circula regulamentar. Ambii șoferi circulau pe același sens de mers către Giurgiu. În urma impactului, autoturismul s-a lovit frontal de un stâlp. Un cetățean străin în vârstă de 45 de ani, în timp ce se deplasa cu un autotren pe drumul național 5, la ieșire din localitatea Daia, nu s-a asigurat la schimbarea direcției de mers și a acroșat un autoturism condus de un bărbat de 38 de ani din județul Iași, care a părăsit partea carosabilă și s-a oprit într-un stâlp. În urma accidentului, 3 persoane au fost rănite și transportate la Spitalul Județean Giurgiu. Ambii șoferi au fost testați cu etilotestul în vederea stabilirii alcoolemiei, iar în urma testării s-a stabilit că niciunul dintre ei nu se afla sub influența băuturilor alcoolice. Polițiștii serviciului rutier au deschis pe numele șoferului bulgar dosar penal pentru săvârșirea faptei de vătămare corporală din culpă. Între orele 9 și 13 la Tribunalul Giugiu s-a desfășurat astăzi o acțiune de tipul porților deschise, la care cei mai curioși să afle cum se desfășoară activitatea aici s-au dovedit a fi elevii. Prezenți în număr mai mare la eveniment decât alte categorii de giugiuveni, elevii au asistat la un proces în care chiar ei au îndeplinit rolurile de avocat, judecător, grefier și acuzat. Acțiunea se încadrează în rândul celor care marchează Ziua Europeană a Justiției Civile. După cum vă informam în ediția trecută a știrilor noastre, astăzi Tribunalul Giurgiu, pe parcursul a câtorva ore, a susținut o activitate de genul porților deschise pentru marcarea în avans a Zilei Europene a Justiției Civile, eveniment care pe întreg continentul se sărbătorește la 25 octombrie. Acțiunea Ziua Ușilor Deschise este organizată cu ocazia Zilei Europene a Justiției Civile, ce se sărbătorește în fiecare an în data de 25 octombrie în întreaga Europa, inițiativă comună a Consiliului Europei și Comisiei Europene, eveniment prin care justiția civilă este adusă în atenția publicului european. Tribunalul Giurgiu își deschide astăzi ușile tuturor celor interesați să afle cât mai multe despre mecanismul de funcționare al instanțelor de judecată. Despre agenda manifestării, amănunte au venit tot din partea aceluiași reprezentant al Tribunalului din Giurgiu. Vizitarea compartimentelor instanței, Arhiva Tribunalului, Registratura, birourile judecătorilor, birourile grefierilor, sălile de judecată, informații despre istoricul clădirii, munca unui judecător, circuitul cererii de chemare în judecată, etapele procesuale până la soluționarea unei cauze, precum și orice alte date despre sistemul judiciar român. Cea mai mare parte a giurgiuvenilor la manifestarea de azi a fost constituită din elevi. Aceștia, sprijiniți de gazde, au simulat un proces penal având ca obiect săvârșirea unei infracțiuni. Elevii au îndeplinit evident rolurile avocaților, a judecătorului, grefierului, a acuzatului și a părților vătămate. Întreaga acțiune de astăzi, consacrată Zilei Europene a Justiției Civile, a avut ca scop apropierea justiției de cetățeni, de a-i ajuta să fie mai bine informați cu privire la drepturile lor și a deprinde noțiuni elementare despre funcționarea justiției de zi cu zi. În demersul său, Tribunalul Giurgiu a fost sprijinit și de judecătoria municipiului. Tot mai mulți giugiuveni aleg să se înscrie în PNL, au anunțat astăzi reprezentanții PNL Giurgiu. Aceștia au arătat că în ultima perioadă au fost înregistrate foarte multe solicitări de înscriere în organizația municipală. După preluarea conducerii organizației municipale a PNL de către deputatul Florian Nicolae, echipa liberală de la municipiu a devenit mai numeroasă și mulți giurgiuveni continuă să se îndrepte către PNL, a arătat astăzi purtătorul de cuvânt Liviu Popazu. Ne așteptăm ca
venirea în rândurile noastre a domnului deputat Nicolae Florian și a echipei domniei sale să producă niște schimbări. Cea mai importantă fiind afluxul de oameni, de cetățeni care vor să activeze în rândurile noastre. Tot mai mult giurgiuveni se îndreaptă către organizația noastră în acest context de desfășurare a ședințelor pe OSV-uri și mesajul pe care l-am transmis prin responsabili, prin președinții de OSV-uri, penetrând în rândul populației, cred că a determinat acest aflux. Deputatul Florian Nicolae a declarat că printre principiile de bază ale activității liberalilor din municipiu se numără unitatea și disciplina. El a menționat faptul că își dorește un dialog permanent atât între membrii PNL cât și între organizația liberală și cetățeni. În primul rând aș vrea să mulțumesc organizației Partidului Municipal a Partidului Național Liberal pentru modul în care se mobilizează și pentru modul responsabil în care și disciplina politică interioară în care abordează toate problemele organizației și contribuie la întărirea organizației politice la nivelul municipiului. Respingem orice abordare de tip conflictual. Știm că lucrul în echipă presupune incluziune și nu marginalizare. Punem un deosebit accent pe comunicare și dialog permanent cu între membrii politici și simpatizanții partidului nostru. De asemenea, ne dorim o comunicare și un dialog permanent cu administrația publică locală, cu cetățenii din municipiul Giurgiu, în vederea identificării de noi proiecte economice, sociale și investiționale. Florian Nicolae a explicat că a avut foarte multe întâlniri cu giurgiuvenii și a constatat că aceștia sunt interesați de activitatea politică din municipiu, dar au și multe așteptări de la administrația locală. Recomand primăriei municipiului Giurgiu să pună un accent deosebit pe prioritizarea investițiilor și cheltuirii resurselor financiare, pentru că cetățenii din municipiul Giurgiu uneori își doresc alte proiecte înaintea celor care se derulează în prezent. Închei prin a vă spune că organizația municipală Giurgiu este în continuu proces de extindere a numărului de membri, atât calitativ cât și cantitativ. În conferința de presă de astăzi, liberalii giurgiuveni au mai anunțat că în această perioadă vor definitiva un program electoral pentru alegerile locale pe care îl vor pune în dezbatere ulterior. Senatorii au adoptat la începutul săptămânii ordonanța guvernului prin care sunt înființate gărzile forestiere. Astfel spus, nu peste mult timp va apărea un nou timp de poliție, Poliția Pădurilor. Fenomenul tăierilor ilegale de masă lemnoasă i-a determinat pe senator să adopte o ordonanță de guvern prin care sunt înființate gărzile forestiere. În cadrul acestora vor lucra la nivel național 620 de angajați care se vor ocupa de combaterea tăierilor ilegale din păduri. Activitatea Poliției Pădurilor va fi însă una complexă. Potrivit ordonanței, gărzile forestiere sunt instituții publice cu personalitate juridică aflată în subordinea autorităților publice centrale care răspund de civicultură. Gărzile vor avea ca atribuții monitorizarea, implementarea și controlul aplicării regimului silvic. Suprafața Fondului Forestier Național este de 6.545.000 de hectare, la care se adaugă aproximativ 300.000 de hectare vegetație forestieră de pe terenurile din afara Fondului Forestier Național. Potrivit guvernului, pierderea produsă anual bugetului național este estimată la aproximativ 250 de milioane de euro, iar cantitatea de masă lemnoasă recoltată în mod ilegal pune în pericol siguranța publică. Proiectul de lege pentru aprobarea ordonanței privind înființarea gărzilor forestiere a fost adoptat de Senat în calitate de primă cameră legislativă sesizată cu 70 de voturi pentru, un vot împotrivă și 3 abțineri. Problemele specifice comunităților de rome au fost puse în discuție astăzi cu ocazia unei vizite pe care au făcut-o la Giurgiu câțiva reprezentanți ai guvernului cu atribuții pe acest sector de activitate. Vizita s-a încheiat cu o întâlnire la sediul prefecturii.
Reprezentanții ai partidelor și ONG-urilor pentru romi, ai administrației centrale și locale, precum și parlamentari giurgiuveni, s-au întâlnit astăzi și au discutat despre principalele probleme ale romilor. Acțiunea se înscrie într-un program care presupune vizite în toate județele țării. Încercăm să mergem în comunitățile care există un număr relevant de etnici romi, pentru a aseza, dacă vreți, politicile guvernamentale pe realități sociale din teren. În general, proiectele virtuale și ceea ce își imaginează birocrații în București sau în Bruxelles nu prea au legătură cu comunitățile de rom. De ce? Pentru că asta e, una e când stai cu birou, alta e când vorbești cu oameni și înțelegi de la ei care este problema și cum ar trebui rezolvat această problemă. Asta este motivul pentru care mergem în teren, discutăm cu oameni, după care ne așezăm la masă de acest tip și discutăm cu autorități locale și alte instituții această problematică. Dintre parlamentarii giurgiuveni, la întâlnirea de astăzi au fost prezenți deputații Florian Nicolae și Liliana Ciobanu. Aceștia au transmis mesajele lor participanților. Eu am un singur mesaj pentru etnia romă din municipiul și județul Giurgiu. Să fie uniți, să stea uniți, indiferent de opțiunile politice, dar să fie uniți și să-și reprezinte singuri interesele, pentru că sunt foarte multe personalități politice marcante din municipiul și județul Giurgiu care îi doresc ca masă de manevră. Deci eu mă alătur inițiativelor comunității rome pentru a fi uniți și a-și reprezenta singuri interesele politice și administrative. Faptul că noi ne-am întâlnit astăzi aici și discutăm despre dificultățile din comunitatea romă înseamnă că ne pasă, că vrem să ne implicăm și că suntem alături de această comunitate. Întâlnirea de astăzi a fost organizată la inițiativa filialei Giurgiu a Partidei Romilor cu sprijinul prefecturii. Prefectul Nina Carmen Crișu și subprefectul Laurențiu Ținte au participat de altfel la discuțiile purtate cu această ocazie. La Măgurele, lângă București, a avut o conferință de presă care a marcat finalizarea proiectului Procor, care a avut drept scop principal înființarea 43 de locuri de muncă prin 3 structuri de economie socială. Vizate pentru crearea respectivelor locuri de muncă au fost localitățile Comana și Iepurești din județul Giurgiu, Ciulnița din județul Ialomița și Măgurele din Ilfov. În această după-amiază de vineri 23 octombrie 2015 a avut loc în orașul Măgurele conferința de presă privind finalizarea proiectului Procor, prin care au fost înființate 43 de locuri de muncă prin 8 structuri de economie socială în Măgurele, județul Ilfov, Comana și Iepurești, județul Giurgiu și Ciulnița, județul Ialomița, implementat de Asociația Grupul pentru Dezbatere și Consens Social, în parteneriat cu Societatea Comercială Health Safety and Security Consulting SRL, proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Promovarea incluziunii sociale, domeniul major de intervenție, dezvoltarea economiei sociale. În cadrul proiectului Procor, potrivit ghidului solicitantului, au fost înființate 8 structuri de economie socială. Potrivit legislației, 3 dintre ele sunt înregistrate ca societăți cooperative, o structură de economie socială este înregistrată ca ONG, respectiv Asociația STAI, la Slobozia, și 4 din ele sunt structuri de economie socială ca puncte de lucru ale GDCS-ului, Asociația Grupul pentru Dezbatere și Consens Social. Ca urmare a implementării proiectului Procor, la nivelul județului Giurgiu au fost create 4 structuri de economie socială. Aceste structuri de economie socială sunt destinate activității specifice economiei sociale, respectiv fabricarea de peleți și bricheți și 3D printing. La nivelul SES-urilor, așa se numesc ele conform ghidului solicitantului, au fost angajați aproximativ 12 persoane provenind din mediile vulnerabile. Prin crearea acestor structuri de economie socială, activitatea socioeconomică de la nivelul județului Giurgiu este în plină dezvoltare, tocmai prin susținerea unor activități care aduc profit la nivel local. Operatorul de apă și canalizare APA Service atrage atenția asupra unor obligații care decurg din reglementările specifice acestui domeniu de activitate. APA Service a transmis astăzi un comunicat pe această temă.
Conform regulamentului de funcționare a Serviciului de Alimentare cu Apă și Canalizare și a Legii 241/2006, modificată prin Legea 224/2015, cetățenii din Giurgiu au obligația de a permite accesul echipei APA Service să-și desfășoare activitatea de inventariere a instalației interioare de apă și canalizare a imobilului, se arată în comunicatul transmis de APA Service SA. Totodată, cetățenii au obligația de a solicita eliberarea avizului de branșare la rețeaua de apă, respectiv avizului de racordare la rețeaua de canalizare, înainte de execuția acestor lucrări. Cei care beneficiază de racord la canalizare până la limita de proprietate trebuie să anunțe și să solicite eliberarea avizului de racordare și întocmirea actului adițional la contractul de apă înainte de realizarea racordării instalației interioare de canalizare la rețeaua stradală de canalizare. În mod special se menționează faptul că orice încălcare a acestor norme de branșare sau racordare, fără anunț prealabil, aduce după sine aplicarea penalităților de calcul a consumului de apă și canalizare sau, după caz, chiar de branșarea imobilului de la rețeaua de apă și canalizarea orașului. S-a născut pe 23 octombrie 1986 în Los Angeles și la vârsta de 9 ani dansa. Și-a continuat mai târziu pregătirea pentru a face din pasiunea sa carieră. Astăzi Brianna Evigan și-a îndeplinit visul. Este dansatoare, actriță, cântăreață și coregraf. Americanca a apărut într-o serie de videoclipuri alături de personalități din lumea muzicii, dar are în palmares și o interesantă filmografie. Tânără și frumoasă, Brianna Evigan, născută pe 23 octombrie 1986, nu visa probabil la vârsta de 9 ani, pe când începuse să danseze, că va ajunge să-și vadă visul împlinit, făcând din pasiune o meserie. Americanca din Los Angeles, California, și-a desăvârșit pregătirea ca dansatoare, a început să cânte și a apărut, tot ca dansatoare, evident, în câteva videoclipuri ale unor interpreți consacrați ai muzicii ușoare, Enrique Iglesias fiind doar unul dintre aceștia. Filmul a fost următorul pas făcut de Brianna, muzica și dansul creându-i și aptitudini de actriță. Astăzi, coregraf, dansator, cântăreț și actor, Brianna Evigan este și actrița, o serie de filme în palmares, filmografia artistei împlinită în viață prin artă, numărând câteva filme care au fost puse chiar într-un clasament al celor mai bune producții cinematografice în care tânăra americană a jucat. Acestea au fost principalele informații la TV Giurgiu. Rămâneți cu noi, urmează rubricile Sport și Meteo. Nu ratați în această seară emisiunile Iluzii, Prejudecăți, Perspective și Cronica Giurgiuveană. Sunt Nicoleta Pană, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc un weekend excelent! Marius Mudic a declarat ieri că a fost aproape de a ajunge pe banca lui AEL Limassol, însă a refuzat oferta din Cipru și a ales să rămână la Astra, în ciuda problemelor financiare pe care echipa le are de câteva luni. Am hotărât să rămân aici pentru moment. Am fost contactat de președintele celor de la AEL Limassol, dar nu există nicio rezolvare. Am plecat la un proiect aici la Astra și avem un drum anevoios, a declarat Mudic, care a evitat și să răspundă dacă ar avea de achitat o sumă importantă pentru rezilierea contractului, în cazul în care ar fi acceptat propunerea din Cipru. Jucătorii m-au întrebat, erau îngrijorați, eu am o relație specială cu grupul, nu vreau să pare rău, dar nu e ușor să ții o echipă în frâu. Nu e un vestiar ușor la Astra, dar am reușit să avem o simbioză aparte cu grupul de jucători. De aceea îmi vine greu să iau o decizie de genul ăsta. Jucătorii erau mâcniți și își doreau să ne atingem obiectivul, care eu cred că este realizabil, să terminăm în primele trei locuri. A mai spus antrenorul giurgiuvenilor de la Astra. Echipa din Cipru i-a mai dat timp de gândire lui Mudică până duminică, iar antrenorul a afirmat în final, niciodată să nu spui niciodată. Liderul ligii întâi fotbalistice ar putea scăpa de toate presiunile financiare, după vestea extraordinară primită legată de faptul că Ioan Nicolae, patronul echipei, ar putea fi eliberat.
condiționat în zilele următoare. Omul de afaceri, condamnat în aprilie la 2 ani și jumătate de închisoare, vrea să profite de vârsta sa, 61 de ani, și de faptul că a scris 6 cărți în perioada petrecută în penitenciar. Judecătoria Găiești a acceptat cererea lui Nicolae de a fi redusă pedeapsa, însă procurorii pot face recurs. După tur și o primă etapă în retur, Astra este lider în Liga 1, însă se confruntă cu mari probleme financiare și toată lumea speră că lucrurile se vor schimba în momentul în care Ioan Nicolae va fi eliberat. Pe de altă parte, Steaua vrea să profite de problemele financiare ale Astrei și să-l transfere pe Denis Alibec, unul dintre cei mai buni jucători ai giurgiuvenilor în acest sezon. Așa se face că Becali pare hotărât să facă o ofertă de nerefuzat lui Ioan Nicolae pentru Denis Alibec, pe care și-l dorește cu orice preț, ținând cont de slabele evoluții ale lui Gregori Tadem, care va pleca și el în iarnă de la Steaua. Becali oferise în urmă cu 3 luni 1,4 milioane de euro în schimbul lui Alibec și a lui De Amorim, dar Ioan Nicolae nu a fost de acord cu oferta. Înaintea partidei de sâmbătă cu ASE Ardealul Târgu Mureș, fotbaliștii de la Astra au avut un bun prilej de bucurie și petrecere. Colegul lor brazilian, Junior Moraes, a devenit pe jumătate român. Fundașul stânga liderului din Liga 1 a fost la Starea Civilă, unde a avut programată cununia cu aleasa inimii sale, handbalista Andreea Duspin. Ca să-i facă mai mult curaj colegului lor, martor la cununie a fost capitanul Astrei, Constantin Budescu. Fundașul stânga brazilian, în vârstă de 29 de ani, și soția sa de 30 de ani, vor deveni în scurt timp părinți. Tonus bun al handbaliștilor de la CS Constelația Giurgiu după 2 victorii consecutive în fața sportivilor de la cluburile Dinamo și Steaua din capitală, care au propulsat echipa pe locul 3 în clasament. Băieții noștri mai au la activ o victorie și cu CSS 2 București, dar și o înfrângere drastică în fața pretendentului la titlul CSM București, care ne-a învins cu 38-16. Pentru sportivii noștri urmează etapa 6-a, care se va desfășura duminică acasă. Giurgiuvenii iubitori ai sportului sunt invitați la sala școlii gimnaziale numărul 10 pentru a susține echipa noastră, care de la ora 11 ce va întâlni formația bucureșteană Colegiul Tehnic Media. Vreau să rog iubitorii de handbal ca duminică la meciul din etapa 6-a de campionat pe care se va desfășura la sala școlii generală numărul 10, de început cu ora 11, cu Colegiul Tehnic Media, o echipă bună care a acumulat ca și noi spre puncte, să vină să ne sprijine la sală, să vadă un campul frumos și poate că să mai punem aceste noastre în catalog. De la handbal trecem la lupte greco-romane și la sportive antrenorului Florin Antonescu, cei care s-au întors cu 5 medalii săptămâna trecută de la turneul memorialului Victor Dolipski. Invitați la această competiție de către conducerea clubului sportiv Dinamo București, giurgiuvenii se întorceau acasă cu 5 medalii, 3 dintre ele aduse de frații Gheorghe, Valentin, Florin și Alexandru, alte 2 de Mihai Răbâncă și Cosmin Rotaru. A fost o ultimă verificare a sportivilor giurgiuveni calificați pentru campionatele naționale de lupte greco-romane, programate pentru sfârșitul lunii la Târgul Mureș. Participarea sportivilor giurgiuveni va avea loc la sfârșitul lunii la Târgu Mureș, unde Federația Română de Lupte organizează finala campionatului național. Dreptul de a participa la această competiție la unui sportiv care a obținut rezultate foarte bune la etapele zonale. Spre bucuria noastră, 7 sportivi din clubul sportiv Dunărea Giurgiu din secția de lupte sunt calificați, iar noi ne aflăm în fază de pregătire a acestei competiții. Sperăm ca la această competiție să avem puțină șansă și să reușim să ne clasăm cu cel puțin un sportiv în primii 8 la nivel național. O nouă provocare legată de artele marțiale poate fi urmărită la Giurgiu în acest weekend, în zilele de 23, 24 și 25 octombrie. Este vorba despre o întâlnire în cadrul programului Pierre de Coubertin, proiect susținut de Ministerul Tineretului și Sportului prin Federația Română de Arte Marțiale, secția Jiu-Jitsu, cu participarea clubului sportiv Agvila. Proiectul își propune prezentarea tehnicilor de luptă sportivă, promovarea lor și sensibilizarea tinerilor pentru a alege calea mișcării sportive și în special calea artelor marțiale. Organizatorii speră într-un public numeros, asta după ce au adresat invitații de participare tuturor școlilor și liceelor din municipiu. Gazda manifestării va fi sala Cionsei Hardy, iar demonstrațiile au următorul program. Vineri de la 18.30 la 20.30, sâmbătă de la 10 la 12 și de la 18 la 20 seara, apoi duminică de la orele 10 la orele 12.
sâmbătă vremea se menține normală din punct de vedere termic pentru această dată, cu temperaturi maxime cuprinse între 10-11 grade în depresiuni și 17 grade în sudul țării. Cerul va fi variabil cu orări mai ales în prima parte a zilei în nord, centru și est, unde izolat se vor semnala ploi slabe sau burnițe. Vântul va avea unele intensificări în est și la munte. Dimineața, pe arii restrânse, în zonele joase de relief, vor fi condiții de ceață. Și în Giurgiu, sâmbătă, avem parte de temperaturi normale pentru această perioadă, 4-5 grade în zor și în jur de 16 grade la amiază, în condiții de cer variabil. Ultima zi a săptămânii vine în Giurgiu cu vreme predominant frumoasă și 16-17 grade la amiază. În aceste condiții, sâmbătă, termometrele vor indica 16 grade la Mihăileș, Bolintin Vale, Ghimpas, Comana, Giurgiu și 15 grade Celsius la izvoarele și hotarele. Vântul va sufla cu o viteză de 6 km pe oră din direcția vest-sud-vest. Presiunea atmosferică va fi de 756 mm coloană de mercur, iar umiditatea de 85%. Apele Dunării sunt în creștere cu 40-50 de centimetri, cota probabilă fiind 233 centimetri.